Bun găsit! Canicula revine prin unele zone, ne așteptăm la o zi fierbinte și caldă în sudul țării, iar în rest temperaturile vor fi agreabile pentru sfârșitul lunii iulie. Meteorologii au emis o atenționare de cod galben de caniculă și disconfort termic accentuat până la ora 21 în Oltenia și Muntenia, pe unde se vor înregistra temperaturi mai ridicate decât cele normale pentru această dată. Maximele vor fi de 37 de grade la umbră. Așadar, astăzi vremea va fi caniculară în sudul țării, iar indicele de temperatură umezeală va depăși pragul critic de 80 de unități. În celelalte regiuni, temperaturile vor marca o scădere ușoară, iar din cea de-a doua parte a zilei vor fi înnorări accentuate, averse torențiale, descărcări electrice, grindină și vijelii în zona montană, Muntenia, Oltenia și Dobrogea. Maximele vor fi cuprinse între 25 și 38 de grade. În capitală se încălzește și mai tare, vom avea o zi fierbinte, iar aerul va fi greu de respirat până spre seară, când este foarte posibil să plouă, iar vântul va avea aspect de vijelie. Vor fi 36 de grade la umbră. Vă propun să vedem cum arată temperaturile pentru astăzi și în marile orașe. 31 de grade vor fi la Timișoara, 29 de grade la Iași, 38 de grade la Craiova, 27 de grade la Cluj-Napoca. La munte, atmosfera va fi însorită până la un moment dat, când se vor strânge nori în peisaj și vor fi mai multe reprize de ploi torențiale însoțite de tunete, fulgere și vânt puternic. Cantitățile de apă vor depăși 25 de litri pe metru pătrat, iar prin stațiuni se vor înregistra maxime de 24 de grade la Poiana Brașov, 25 de grade vor fi la Predeal, 22 de grade la Sinaia. Pe litoral, căldura va fi sufocantă, iar disconfortul termic va fi accentuat. Soarele va străluci pe tot parcursul zilei, iar la noapte sunt posibile ploi trecătoare. În aer vor fi 33 de grade, iar apa mării va avea în jur de 28 de grade. Haideți să facem și o scurtă călătorie pe bătrânul continent, să vedem ce se întâmplă cu temperaturile. În peninsula iberică, așa cum spuneam, temperaturile vor fi extrem de ridicate, se vor înregistra 40 de grade în Spania și Portugalia, așadar valul de căldură va continua. Temperaturile cresc și în nord-vestul continentului, pe unde se vor înregistra maxime de 30 de grade la Londra, 31 de grade vor fi la Paris, 28 de grade la Bruxelles. Vreme caldă se anunță și în peninsula scandinavă, cerul va fi senin și vor fi maxime de 22 de grade la Copenhaga, 24 de grade la Oslo. În restul continentului, atmosfera va fi însorită și cu temperaturi în creștere, 40 de grade la Roma, 37 de grade la Atena. Revenim în țară și vedem ce se întâmplă mâine. Vremea va fi călduroasă în Muntenia și Oltenia, iar în celelalte regiuni vor fi temperaturi normale pentru sfârșitul lunii iulie. Atmosfera se va menține însorită, însă vântul se va intensifica în Moldova, Dobrogea, Muntenia și Transilvania. Maximele se vor încadra între 24 și 33 de grade. Atât despre vreme, sunt Dana Iancu, vă mulțumesc pentru atenție, rămâneți cu TVR Info.